Iepurele și ariciul. Într-o zi, iepurele îl întâlni pe arici și spuse: "Toate le ai frumoase, ariciule, numai picioarele ți strâmbe și ți se cam împleticesc." Ariciul se supără. "Degeaba râzi, picioarele mele strâmbe sunt mai iuți decât ale tale cele drepte. Să trec numai o clipă pe acasă și apoi să ne luăm la întrecere." Ariciul trecu pe acasă și spuse nevestisii: "Am avut o neînțelegere cu iepurele și vrem să ne luăm la întrecere, ca să se vadă care dintre noi aleargă mai repede." "Se vede că ți-a ieșit din minți," îi spuse aricioaica. "Cum o să te iei la întrecere cu iepurele? Ele iute la picior, iar labele tale sunt strâmbe și parcă tocite." "O fi el iute de picior, dar eu sunt mai iute la minte," spuse ariciul. "Iar tu să faci ce ți-o spune eu. Hai la câmp." Sosiră pe arătură și ariciul îi spuse nevestisii: "Tu ascunde-te la capătul ăsta de brazdă, iar iepurele și cu mine vom porni din capătul celălalt. Când iepurele își va fi luat bine avânt, eu o să mă întorc la locul de plecare. Iar când va sosi el, la capătul dinspre tine, ieși de după brazdă și spune-i: de când te aștept. Nu o să te poată deosebi de mine și va crede că sunt eu." Nevasta ariciului se ascunse după brazdă, iar ariciul și iepurele o luară la fugă din capătul celălalt. Când iepurele își luă bine avânt, ariciul se întorsese la locul de plecare și se ascunse. Iepurele sosi în goană mare la capătul celălalt al brazdei și, ce să vezi, nevasta ariciului aștepta acolo. Când îl zări pe iepure, îi spuse: "De când te aștept?" Iepurele nu o deosebi pe aricioaică de arici și se gândi: "Mare minune, cum de m-am trecut? Dacă e așa," spuse el, "hai să mai alergăm odată." Iepurele o luă înapoi cât putu mai repede, ajunse la capătul celălalt și ce să vezi, ariciul era acolo. Frate, abia cum ai venit? Eu sunt de mult aici." "Ei, minunăție," se gândi iepurele, "doar am fugit strașnic, cum de m-am trecut? Hai să mai alergăm odată, acum nu mă mai întreci." "Hai!" Iepurele fugi de-i scăpărau călcâiele, însă degeaba. Ariciul ședea în fața lui și l-aștepta. Și așa a tot fugit iepurele dintr-un capăt în altul până i s-au sleit puterile. În cele din urmă, iepurele se dădu bătut și spuse că de acum înainte nu va mai înfrunta pe nimeni.